Thank you very much. I invite our guest to visit our site www.sociologytoday.ro because I have no slides right now, but of course if you want from in the afternoon on, you may visit our site and we'll have our English papers on the site. So I'll present nevertheless in Romanian, being that most of us are, of course, able to understand Romanian. Am intitulat prezentarea mea Obstacole în calea către o societate bună, pornind de la prezumția că ar putea să existe o societate bună și în Europa de răsărit și că, deci, din punctul acesta de vedere, ar trebui să vedem dacă nu cumva societatea, definindu-se prin partea internalizată, prin ceea ce este în lăuntrul nostru, cum spune Dimitrie Gusti, societatea este în noi, trebuie să fie noi, ca să existe în afara noastră. Deci, din acest punct de vedere, și obstacolele sunt în noi, sunt în lăuntrul nostru și deci ar trebui să le identificăm pentru ca să găsim calea către o societate bună. Prima chestiune pe care ar trebui să o ridic se referă la ceea ce reprezintă principalul obstacol, după părerea mea, în calea către o societate bună. Este vorba despre propriul nostru sistem de gândire. Modul în care, de pildă, reușim să definim inamicii societății bune. Într-o carte bine cunoscută, este vorba despre cartea lui Karl Popper, cum știți, se procedează în aceeași manieră, sunt căutați inamicii societății deschise. Părerea mea este că obstacolele acestea sunt deopotrivă subiective și obiective și că ele sunt, de fapt, până la urmă, cele care se opun și devin inamicii societății bune. Prima chestiune, după opinia mea, se referă la modul în care au fost definiți, așa cum am spus, aceste obstacole și principalul dinamic al societății bune, imediat după schimbarea din 89. Cum știți foarte bine, atunci toată lumea s-a aflat într-o convergență definițională, pentru că toți au spus inamicul societății bune este comunismul. Deci, obstacolul a fost definit înapoi și în felul acesta societatea s-a simțit aproape în întregime. A existat atunci un fel de convergență de sensibilitate și de gândire în ceea ce privește gândul și sentimentul acesta de eliberare. Suntem liberi, am ieșit din comunism, prin urmare, societatea este bună. În felul acesta a apărut ceea ce aș numi un fel de tentație a utopiei, pentru că atunci toată lumea a crezut că am ieșit din comunism și am intrat într-o societate liberă, o societate fără griji, o societate a prosperității, etc., etc. Deci, în felul acesta s-a pierdut șansa de a căuta obstacolele în mișcarea societății, în mișcarea reală a societății, și în felul acesta, bineînțeles că am plonjat toți în această utopie, care mi-a costat însă foarte mult, pentru că după sentimentul acela, după Revoluția Speranței, cum am spune, ca să folosesc un termen bine cunoscut, consacrat, a urmat de fapt o involuție a încrederii. Deja societatea a devenit sceptică. Se întâmpla ceva nefiresc, au început să apară problemele și în felul acesta s-a intrat în ceea ce reprezintă criza de încredere. A fost al doilea mare val de decepție publică pe care ni-l amintim cu toții. Și acesta a devenit un obstacol în calea către societatea bună. Părerea mea este că, pornind de aici, putem înțelege că unul dintre obstacolele reale, structura obiectivă a mișcării societății noastre, se referă la dublul capitalism. Noi am greșit atunci când ne-am raportat la capitalismul
occidental ca fiind singurul tip de capitalism. Și atunci am proiectat, bineînțeles, condiția noastră într-un fel de soteriologie istorică. Am crezut că dinspre Occident vin soluțiile salvatoare. Este o celebră, cunoscută proiecție numită în antropologie cargo cult, adică este trăsătura, atitudinea populațiilor insulare care așteaptă salvator din lărgimea mării. Și corăbile s-au arătat atunci, corăbile salvatoare dinspre marile metropole, dar iluzia, speranța aceasta a durat puțin. Pentru că, după cum știți, a început imediat criza, iar această criză a adus un lucru teribil. Aceasta a fost marea neșansă, dacă vreți, schimbării Europei de răsărit, că a intrat într-o lume care deja a căzut, a alunecat într-o criză teribilă. Gândiți-vă numai la ce s-a întâmplat cu datoria gospodăriilor. Când se ajunge la o datorie de 135% pe gospodărie, asta în Statele Unite, ne dăm seama că, practic, întreaga problematică, criza, negazurile, problemele sunt proiectate în viitor, adică deja se face comerț cu viitorul. Deci se acontează viitorul, prin urmare șansa generațiilor care vor veni după noi. Și așa s-a și întâmplat. Singura inovație tehnologică semnificativă în lume, după Revoluția de tehnologia comunilor, a fost, de fapt, o inovație în domeniul financiar. Adică au apărut, cum știți foarte bine, piața stocurilor, au apărut acele bizare obligațiuni garantate prin credite ipotecare, adică, cum s-a spune, vinzi ce n-ai. Înainte ca să stinge creditul, nu? Sunt comercializate, sunt vândute și cumpărate obligațiuni goale. Pentru că asta este credit. Ai trecut, am spus, ai monetizat, ai transformat acest credit în titluri de valoare, le-ai transformat în obligații și le desfaci pe piață, le vinzi. Ce vinzi? Nici măcar nu au fost achitate ratele dobânzilor. Prin urmare, ce vinzi? Dar asta a devenit cea mai rentabilă afacere la scară mondială. Și noi, în momentul acela, în această criză copleșitoare, am intrat în transformarea radicală a societății. Asta a fost o conjunctură care a devenit principalul obstacol în calea către o societate bună. Pentru că ne-a costat foarte mult, cum știți foarte bine și pe noi, fiindcă datoria publică a României a crescut înspăimântător. A ajuns, cum știți foarte bine, a depășit 80 de miliarde. Păi când ai o asemenea datorie, guvernul ce poate să facă? Utilizează ceea ce este default on loan, adică amână plata datoriei, recurge la un împrumutător de ultimă instanță și deci îndatorează societatea forever, de veșnicie. Asta este problema cu care ne confruntăm. Este un obstacol major al căii către o societate bună. În al treilea rând, și un al treilea obstacol se referă și decurge exact în ceea ce spuneam, societatea mondială este supraîndatorată. Supraîndatorată. Gândiți-vă că numai de pildă, dacă luăm în considerare ce înseamnă cumva o imagine vagă despre această datorie flotantă, aceste valoare speculative pe cerul întregii planete, gândiți-vă că numai swap-urile reprezintă circa 60 de triliarde doar în Statele Unite. Deci este o sumă uriașă, îmi spun astronomică. Probabil, din punctul acesta de vedere, este evident că noi avem de-a face cu una dintre piedicile care nu mai este la purtător. Nu depinde de noi. Înlăturarea acestei piedici este o sarcină mondială ea însă. Și presupune un nou tip de cooperare între guverne, nu doar între bănci. Băncile centrale au știut să coopereze pentru ca să salveze băncile comerciale, de investiție, etc., etc. Dar guvernele n-au mai știut și atunci s-a ieșit din spaima provocată de criză și s-a intrat în această criză de încredere în guverne, în state naționale. Ne găsim în această fază. Fenomenul acesta s-a întâmplat, cum știți foarte bine, la începutul secolului 20, cu acea criză de încredere în cele trei mari imperii ale epocii și ale zonei, care au și dus de-al la prăbușirea lor.
Urmare, este o mare provocare și un mare obstacol pentru societate ca să răspundă la acest tip de obstacol de provocare. În al patrulea rând, aș vrea să spun că, după părerea mea, referindu-mă la cele două capitalisme, trebuie să admitem că noi ne confruntăm cu un capitalism înapoiat, nu cu un capitalism avansat, așa cum este capitalismul occidental. Capitalismul din Europa de răsărit este un tip de capitalism înapoiat. În mare, nu putem spune că el este cel care revoluționează societatea. Nu revoluționează, trebuie să înapoiat. S-a întâmplat din această cauză că însă structura socială a forței de muncă a cunoscut un regres, o recesiune, după cum știți foarte bine, măsurată cu cei 3 milioane de migranți care la ora actuală sunt în Europa Occidentală. Urmare, din punctul acesta de vedere, observăm că s-a modificat modelul lui Zeletin. Forța revoluționară, forța de schimbare nu este în economie, nu este la baza societății. Capitalismul este un capitalism de suprastructură, de tip suprastructural, care nu are legătură cu structura socială. Urmare, s-a creat această ruptură, această segmentare între cele două componente și ea a devenit principalul obstacol al căii către o societate bună. În fine, aș vrea să spun că din punctul acesta de vedere și în strânsă legătură cu acest tip de capitalism, trebuie să observăm că schimbarea care s-a făcut în Europa de răsărit și deci în România n-a fost indusă de o tehnologie nouă. Urmare, ce a mai provocat schimbarea? O revoluție tehnologică în ce? Când au fost revoluții tehnologice care au împins societatea înainte și capitalismul înainte, a fost de pildă revoluția căilor ferate. Căile ferate, de pildă, au fost o revoluție tehnologică formidabilă, fantastică, care a adus după sine ce? O creștere extraordinară a volumului investițiilor și, bineînțeles, efectele secundare, balonul speculativ, automat. Așa s-a întâmplat, cum spuneam, cu acea revoluție provocată de internet, dotcomurile, care au dus și ele un balon speculativ și așa mai departe. Dar, pentru Europa de răsărit, nicio tehnologie nouă n-a provocat schimbare. Ea, cum știți foarte bine, din contră, noi trebuie să facem față acestei singure zone în care s-au produs inovații, este zona financiar-bancară, unde, într-adevăr, s-au făcut inovații extraordinare. Dar cu ce efect? Cu mărirea fantastică asupra îndatorării a turnurilor date ei, care ating proporții, într-adevăr, alarmante. În fine, aș vrea să insist, dar n-am să stări prea mult, pentru că îmi dau seama că e târziu și s-ar putea să fie deja răcoare. Aș vrea să insist totuși asupra faptului că un alt tip de obstacol se referă la faptul că în Europa de răsărit s-a procedat la o decapitalizare a societății. O dezindustrializare și o decapitalizare a societății. Stimați colegi, dacă noi vrem să definim noi societatea bună, dacă ne uităm la ce este București, gândiți-vă axul industrial al Bucureștiului, nord-sud, cu cei doi poli industriale ai Bucureștiului, adică IMGB-ul și uzinele Republica. Deci acolo numai la uzine, la IMGB, mergeau în fiecare zi 40.000 de oameni. Și dincolo tot cam atât, 80.000, acum mai sunt circa 4.000. Urmarea axul industrial al Bucureștiului a fost terminat, distrus, lichidat. Avem o decapitalizare, nu știu ce mai este. Dacă vă duceți acum să vedeți ce este la Vulcan, pentru că uitați-vă, noi trebuie să mergem să vedem în teren cum arată societatea bună. Nu e nimic. Este imensitatea ariei, acelea platformei de la Vulcan, după aceea este cealaltă dinspre drumul Taberei, cu axul est-vest, la fel, este produs, este distrus, este lichidat. Numai cele două mari axe industriale ale Bucureștiului sunt lichidate. Fenomenul se reproduce axial la scara întregii României. Deci a fost o uriașă decapitalizare a României. Legea 15 a fondului industrial, dacă vreți să-i spunem așa, a trecut întreaga avuție a României în proprietatea privată a statului. Unii spun că a fost o privatizare frauduloasă.
După care statul a trecut la privatizare cum a vrut. Nu statul. Cei care fac, utilizează mașina statului. Și în felul acesta, bineînțeles, că s-a ajuns la rezultatul de acum. Între altele, inclusiv de pildă la ceea ce reprezintă un alt obstacol, un fel, dacă vreți, de război logistic. Fiindcă în clipa în care tu ai privatizat, să spunem, o întreprindere furnizoare de energie electrică și, în schimb, a lăsat oțelăria electrică de la Galați la stat, când ea n-a mai putut să plătească furnizorului de energie electrică, furnizorul i-a oprit, bineînțeles, nu resursa, energie electrică și oțelul a înghețat. Și a înghețat, bineînțeles, și furnarul. Deci astea sunt chestiuni care s-au petrecut. Adică acest tip de război logistic este un obstacol pentru calea către o societate bună. Și în fine, nu repet, pentru că am 12 obstacole și e foarte greu de trecut de ele, dar o să aveți materialul în întregimea lui în engleză și în română, bineînțeles, pe site, așa cum am spus. N-am să repet, vreau să spun doar că un alt tip de obstacol foarte important pentru noi ca sociologi se referă la unidimensionalitatea schimbării. Aduceți-vă aminte că Schumpeter vorbește despre capitalism destructiv, care ce însemnează? Însemnează combinarea, agregarea dintre actul înlăturării a ceea ce este obsolet, învechit, și actul creierii a ceva nou, înlocuirii a ceea ce este vechit. La noi s-a distrus, dar nu s-a creat nimic. Deci, au venit, în general, elitele, guvernanții, cu proiecte și apare un fenomen adamismul societății noastre. Fiecare, vă aduceți aminte, ciclul electoral a adus o promisiune, un proiect. Deci, actul creator, pe hârtie, proiectat. Și în numele proiectului s-a trecut la distrugere, dar niciodată actul de înlăturare, actul de creare și cei doi agenți, cei doi actori nu s-au întâlnit. Între cei doi agenți este un abis și a avut volatilitatea aceasta între cele două componente ale actului de schimbare, ceea ce puteți spune lateralitatea schimbării. Asta însemnează ce? Păi volatilitatea însemnează că fluctuăm sau mergem, sărim între o reacție, o mișcare de tip anarhic și una de tip utopian, între anarhie și utopie. Asta e un obstacol foarte serios. Sunt, așa cum am spus, urgențe pentru sociologi, cum a spus domnul academician Cătălin Zanfir, și am reținut această invitație și această provocare. Nu este sarcina economiștilor să caute modelul de societate bună. Este sarcina sociologilor, care însă trebuie, bineînțeles, să-și asume programul economiei în maniera în care deja a început să fie asumat, de exemplu, de calitatea vieții. Și să nu uităm ceea ce a spus distința noastră colegă, doamna în prezentarea domniei sale, că previziunea forecasting is not very free. Nu suntem liberi de valoare și în consecință, și asta este ultima chestiune la care mă refer, trebuie să ținem seama de cea mai importantă, dacă vreți, cel mai important activ al nostru, care ne asigură competitivitate, și anume renta de identitate, valorificarea identității, așa cum spunea academicianul Tudorel Costorache, cum a procedat Luxemburgul. Noi nu valorificăm această rentă identitară și asta este una dintre piedicile cruciale în calea către o societate bună. Cred că această rentă identitară trebuie valorificată, pentru că este importantă inclusiv pentru economia gândirii. Fiindcă dacă vom proceda în continuare la alungarea simbolului, figurilor, la descurajarea raportării la credințe, la mituri și așa mai departe, vom dezorganiza economia propriei noastre gândiri. Pentru că un simbol, cum spune academicianul Costorache, este o bibliotecă a oralității condensate. Deci ne dăm seama la ce exemplu, dar vedem un simbol din spațiul nostru mental.
Urmare, sigur, acest criteriu, această urgență, această exigență, valorificarea rentei de identitate, că este un activ netangibil și netransmisibil. Nu poți trăi din altă parte, doar de aici. Asta este o condiție care garantează succesul nostru și calea către o societate bună.